Vă salut și bine ați revenit pe canalul Călător prin România. Astăzi vă prezint ultimul obiectiv din localitatea Racoș și anume Castelul Sucos-Betlen. Castelul Sucos-Betlen este un monument istoric care se găsește la 68 de km distanță de Brașov, în partea centrală a comunei Racoș. Castelul a fost construit în stilul renașterii transilvanene în anul 1625 și a fost reședința contelui Sucos. Acesta a primit domeniul respectiv de la Gabriel Betlen ca recompensă pentru servicii militare. Pe locul actualului castel exista un conac, care data din anul 1494. O altă teorie este că înainte de construirea actualului castel a existat mai degrabă o mănăstire decât un conac, iar castelul a fost construit din pietrele sale. Castelul de 3200 metri pătrați are o curte interioară și una exterioară, dar și un zid dublu de apărare. În afara zidurilor era un șans de 5 metri adâncime și 21 de metri lățime ce era umplut cu apă. Tot castelul era înconjurat de altfel de apă și avea rol de protecție.
Atacatorii care reușeau să treacă de șanțul cu apă aveau de confruntat două rânduri de ziduri. Zidul principal al castelului era prevăzut și cu guri exterioare prin care cei din interior se puteau apăra, aruncând cu șmoală sau trăgând cu arcul. Cele 4 laturi ale castelului erau legate prin bastioane rotunde, fiecare dintre acestea jucând un rol clar definit în administrarea fortificației. În unul dintre bastioane era bucătăria, în bastionul din față dreapta. În al doilea bastion, cel din dreapta intrării, se depozitau armele. În bastionul din stânga intrării erau depozitate hainele și averea. Iar în bastionul din față stânga erau dormitoarele familiei Bethlen. Pe centrul clădirii sunt doar 3 camere, iar intrarea în camere se face din una în alta. Intrarea principală în castel nu este în locul intrării actuale, ci fix în partea opusă, în mijlocul clădirii principale cu turn. Iar la etaj, unde sunt geamuri înguste, era hambarul.
Pe partea stângă, de la intrarea actuală în curte, era locul în care stăteau cei care se ocupau de administrarea domeniului. Castelul, sub forma unei fortărețe pătratice, este întărit la cele 4 colțuri cu turnuri circulare, probabil pe timpul lui Sucos Gheorghi, la începutul secolului al XVII-lea. După moartea acestuia, în anul 1631, castelul este preluat de Budai Peter și după ce moare și el în anul 1694, castelul trece în proprietatea contelui Bethlen Samuel. El este cel care a mărit și a întărit castelul, a înălțat zidurile construind și un turn de poartă. Spre sfârșitul secolului al XVII-lea, de destinul acestui loc se leagă și o parte a vieții familiei domnitorului Valahiei Ghica I. În timpul războiului dintre turci și austrieci din anul 1664, domnitorul Ghica a fost silit să fugă în Polonia. În drumul său prin Transilvania, familia s-a bucurat de protecția prințepului Mihail Apafi și a fost găzduit aici. Tot aici a născut domnița Maria pe fiul său Matei. Castelul a servit ca locuință temporară familiei Bethlen până în anul 1873, când trece în proprietatea contelui Telechi Samuel. În anul 1903, Samuel Telechi, moștenitorul domeniului, vinde castelul pentru suma de 420.000 de coroane. Din anul 1903, castelul este preluat de comunitatea locală.
După primul război mondial, castelul trece din mână în mână, fără ca cineva să se ocupe de buna întreținere a acestuia și mai ales de renovare. A fost loc pentru jandarmi, depozit de pompieri și multă vreme a fost folosit adăpost pentru animale. Prima restaurare oficială a avut loc în anii 1990, dar fără a ține cont de materialele folosite anterior. Puteți să vă lăsați opinia printr-un comentariu și mulțumim că ați urmărit acest video. Dacă v-a plăcut, distribuiți și prietenilor. Acest lucru ne-ar ajuta foarte mult. Vă mulțumesc că v-ați abonat la acest canal, iar dacă nu ați făcut-o, vă rog frumos să o faceți. În încheiere, vă reamintesc că abonarea este gratuită și vă doresc toate cele bune.